Salutare tuturor! Aici Răzvan. Astăzi vreau să vă prezint un stilou deosebit, un stilou de colecție, unul dintre favoritele mele în acest moment. Este vorba, așa cum vedeți și voi în fața voastră, despre un stilou produs de către Diplomat în Germania. Stiloul vine cu această cutie de calitate, care are o protecție din carton lucios, unde avem din nou logo-ul Diplomat cu floarea, denumirea Diplomat și anul înființării lor, 1922. Cutia în sine are acest capac din aluminiu, ușor, cu finisaj mat, argintiu, așa cum puteți vedea. Capacul se scoate trăgând în partea laterală de el. Aici avem un carton și în spate stiloul pe care vreau să vi-l prezint astăzi. Este vorba despre un Diplomat Aero, modelul Stripes. Sub suportul acesta frumos personalizat cu logo-ul Diplomat vom găsi două cartușe cu cerneală, standard internațional. Stiloul vine deja cu convertor cu cerneală de la Diplomat, montat în el, și partea de garanție, dar și instrucțiuni legate de folosirea și întreținerea stiloului, diversele penițe disponibile, cum se alimentează cu cerneală și așa mai departe, în mai multe limbi. Bun, haideți să revenim la stilou. Pentru cei care nu știu, Diplomat are două tipuri de stilouri gamă premium, două modele. Unul dintre ele, modelul cu un design mai modern, este Diplomat Aero, iar celălalt este Diplomat Excellence. În general, toată gama premium de la Diplomat este făcută cu atenție la detaliu și sunt prelucrate excelent. Raportul preț-calitate este unul foarte bun pentru ceea ce oferă și o să vă explic imediat de ce. Diplomat Aero are acest design care este deja celebru, cu aceste șanțuri practic săpate între ghilimele în corpul și capacul stiloului. Este o formă inspirată de un Zeppelin. Am să pun și o poză cu un astfel de Zeppelin să vedeți. Principalele elemente de design: capacul. În partea de sus avem o podoabă simplă neagră cu logo-ul Diplomat. O clemă de prindere lungă, aproape cât tot capacul, confecționată din oțel, vopsită pe negru, finisaj mat. Are o lungime de 5,5 cm și este flexibilă și face treaba fără probleme. Foarte bine făcută. Baza capacului, avem inscripționat numele producătorului Diplomat pe partea aceasta, iar pe partea opusă Germany, țara de origine Germania. Trecerea de la capac la corp se face fără probleme, nu există diferențe de nivel. Ce este deosebit la acest finisaj, și sper că se vede foarte bine în cameră, practic ce a făcut Diplomat, a vopsit tot stiloul mat negru, așa cum este aici în șanțuri, și apoi a șlefuit practic toate părțile acestea pentru a dezvălui aspectul argintiu al aluminiului cu un finisaj mat. Și a obținut practic un efect elegant, aproape vintage, pentru un stilou cu un aspect industrial modern, de altfel. Bun. Să terminăm și cu corpul. În partea aceasta avem din nou un fel de podoabă care e foarte simplă, vopsită în negru. Capacul se scoate prin smulgere de pe secțiunea de prindere și aici este unul dintre elementele de calitate pe care le aduce Diplomat. Acțiunea este foarte ușoară, se poate face și cu o singură mână și avem un click satisfăcător.
Este foarte bine făcut capacul intern și forma secțiunii de prindere pentru a aduce acest gen de prindere securizată. Nu se învârte capacul decât prin forță pe secțiunea de prindere, deci se așează foarte bine. Așa cum spuneam, avem un capac intern care este practic pe toată lungimea capacului și care, bineînțeles, conține și protecție împotriva uscării cernelii, care este una foarte bună. Secțiunea de prindere este lungă, avem 3 cm, foarte importantă această lungime, o să vă explic imediat de ce. Are o formă ergonomică de con. În partea cea mai subțire, aici, diametrul este de 10 mm, iar aici unde este mai groasă, 12 mm. Este vopsită pe negru, finisaj mat. Are această buză specială, care v-am spus, se combină cu mecanismul din interiorul capacului pentru a-l securiza atunci când este împins pe secțiune. Avem apoi un alt element de foarte bună calitate, penița. Penița Diplomat, acesta este modelul cu oțel, peniță din oțel, finisaj argintiu. Avem un design elegant, avem logo-ul Diplomat, numele de Diplomat, anul înființării lor și mărimea. Stiloul este disponibil în stocul Penmania Shop la precomandă numai cu vârf M, mediu. Și alimentatorul din plastic negru, care își face treaba foarte bine. Revenind la peniță, trebuie să știți că penițele de la Diplomat Aero, Diplomat Excellence sunt cele mai bune penițe, cel puțin cele din oțel sunt printre cele mai bune penițe în opinia mea din industrie. Ele sunt produse la Iovo, Germania, dar sub supravegherea Diplomat, practic prelucrarea este făcută de angajații Diplomat și este excelentă. Această peniță scrie excelent, deci nu aș schimba-o cu o peniță de aur pentru că nu ar fi nevoie decât dacă doar aș vrea să am peniță de aur. Asta este unul dintre aturile și plusurile stilourilor de la Diplomat din gama Aero și Excellence. Penițele lor din oțel și cele din aur, bineînțeles, scriu excelent. Bun, stiloul este un stilou din metal, da, aluminiu, dar este un stilou de dimensiuni mai mari, este un stilou solid. Greutatea totală cu capacul pus este de 43 de grame. Da? Așa se explică și aceste șanțuri, da? Săpate în material, deci avem aluminiu solid, este un stilou solid. Fără capac, greutatea este de 31 de grame, dar felul în care a fost proiectat de inginerii de la Diplomat îi asigură un echilibru, un raport de greutate foarte bun, se simte foarte bine în mână, se simte confortabil. Lungimea secțiunii de prindere, acea lungime de 3 cm, contribuie din plin la confortul scrisului. Pentru mine acest stilou este cel mai bun pentru sesiunile, unul dintre cele mai bune pentru sesiunile lungi de scris. Pentru că nu cauzează, cel puțin mie, nu-mi cauzează oboseala mâinii. Deci se vede că toate aspectele au fost foarte bine gândite. Capacul se poate monta în siguranță pe corp, fără probleme și intră adânc, așa cum puteți vedea. Din nou, echilibrul este unul foarte bun, practic greutatea este undeva pe aici, se simte, centru, și eu pot să-l folosesc fără probleme cu capacul pus. Se simte foarte puțin capacul în plus. Stiloul vine la pachet, cum vă spuneam, cu un convertor. Iată cum este prelucrat filetul secțiunii de prindere și aici filetul interior al materialului din aluminiu. Convertorul este de calitate, este un convertor Schmidt personalizat pentru Diplomat, își face treaba fără probleme, o capacitate standard de 1,2 ml de cerneală. Cum vă spuneam, fiecare aspect al construcției acestui stilou a fost foarte bine gândit și foarte bine realizat. Vreau să vă arăt acum, pentru că în shop am și opțiunea de peniță de aur. Am să vă arăt, am aici un Diplomat Excellence A2, care vine practic cu penița de aur pe
care se poate comanda și pe diplomat aero. Aceasta este deci în partea stângă, penița de aur, o peniță de aur de 14 carate, din nou cu vârf M. Finisajul este un pic diferit, nu avem în întregime argintiu, așa cum puteți vedea. Și este excelent prelucrată. Avem pentru ambele tipuri de penițe un flux umed de cerneală, o linie excelentă, standard european, o plăcere pur și simplu să folosești aceste penițe pe orice tip de hârtie. Foarte bună prelucrare. Este același tip de alimentator și la penița din aur și la penița din oțel. Ca să vă faceți o idee, iar în mostra de scris voi arăta cum scrie și penița de aur de 14 carate. Haideți să vedem acum o comparație de mărime cu un Pilot Metropolitan. Da, după cum vă spuneam, Aero este un stilou mai mare ca diametru și cu un stilou Tianzi pe care îl găsiți în exclusivitate în Penmania Shop. Bun, acum ca și preț, Diplomat Aero face parte din gama premium de la Diplomat, iar acest model Stripes, lansat anul trecut, are un preț mai mare decât gama normală. Promoția în Penmania Shop este următoarea. Deci pentru varianta cu peniță din oțel, care o vedeți aici în fața voastră, prețul este 700 de lei. Avem transport gratuit și o sticlă de cerneală Penmania de 60 de ml gratuită. Iar dacă optați pentru varianta de Aero Stripes cu peniță de aur de 14 carate, vârf mediu, pe lângă transportul gratuit și cerneala gratuită, veți primi și un etui. Acesta este etuiul din piele neagră, naturală, da? Cusut manual, cu logo-ul Penmania, discret gravat aici, pe care îl puteți folosi fără probleme cu stiloul pentru a-l proteja de eventuale zgârieturi. Bun, dacă vă doriți un stilou de metal care să fie foarte bine făcut, cu o peniță excelentă, care să aibă un design deosebit și care să reziste în timp, vă recomand cu căldură Diplomat Aero, fie varianta cu peniță de oțel, fie varianta cu peniță de aur. Varianta cu peniță de aur, am uitat să spun, este 1500 de lei. Este diferența dată de penița de aur, care de obicei, penița în sine costă numai ea 150 de euro. Deci acestea sunt prețurile din acest moment. Bun, vă mulțumesc mult pentru atenție, a fost un video mai lung, dar am zis că merită mai mult timp și mai multă atenție la detaliu această recenzie. Urmează ca de obicei mostra de scris cu cele două penițe, penița de oțel și penița de aur, și ținem legătura pentru următoarea recenzie. La revedere!